easier. Will this ever get Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft pe Brazla prietenilor cu Darius. Stați asta să mă dau și eu după div. Mă auzi? Bă băieți, intrăm și acest episod să vă spun că 88% dintre voi nu sunteți abonați. Și ce mai sunteți abonați, vă dați un like și eu vă las cu videoclip. Pa! Mă auzi? Mă auzi? Da, te aud. Te aud, bă, te aud. Gata, bă băieți. Da, astăzi. Să facem. Vrem să mergem la minat. Haide. Am făcut noi puțin baci. Minat Andrei. Hai. Da, așa, un pic. Așa. Și pe aici, repede. Repede, bă, băieți, că nu stăm mult cu ele. Nu mă? M-ai auzit? Ce-am zis? Darius, m-ai auzit? Aoleu, trebuie să... Acum m-ai auzit? Trebuie să ții mai tare microfonul ăsta, că de-aia nu mă auzi. Ok, he. Stai un pic. Hai, repede. Hai că noi n-avem treabă cu mina asta, că e mică față de noi. Mă. Asta o stupăm. Da, bănuiesc că trebuie să mergem în jos. Dar nu, pe asta face mină, n-auzi? Trebuie să ajungi jos, logic. Atunci ce Dumnezeu facem? Stai puțin, da. Ce facem? Bine, tu. Ce să faci? Gata, frate. Unde ce ziceai tu? Stai, mă, nu mai mă împinge, băi, Darius. Stai, mă, un pic, mă. Mă, ce, mă, tată, mă? Ce, mă? Hai, și doar gamer, adevărat. Ia, poți să treci de mine, hai să te văd. Ca așa te-ai pus tu în fața mea și treci de... trec de tine. Așa, și noi trebuie să ne construim minatul. Să ne... continuăm minatul. Uite așa. Stai un pic. Dă-te, nu mai veni după mine. Ce Dumnezeu, a zis că facem. Păi da, frate, uite așa. Asta nu-i mină sau ce e? A? Aoleu, stai un pic, că n-am văzut. Stai un pic. Nu mai veni după mine direct. Mă, gen... mă încurci pe mine și s-ar putea să... Hai, vină încoa. Da, vin. Sparge cât un bloc de așa deasupra. Și gata, apucă-te iară de minat. Ia, tu te-ai dus cam mult, iată câte te-ai dus. Bă, la fel ca mine trebuie să fie, măi, dar... Hai, apucă-te, sparge aici, așa. Hai, apucă-te de minat. Dacă am găsit aeră. Păi nu mai veni pe partea mea, du-te pe partea aia altă, unde ți-am zis, dar... Dar tu n-auzi zic. Tu mă auzi, mă, măcar? Da, bă, da, te aud. Păi stai pe partea altă la tine. Uite, tu stai pe partea asta în stânga, eu stau pe partea asta în dreapta. Ia uite-te ce ai făcut. Bine, hai. Uite, tu ai gaură aici. Haide, apucă-te. Și deasupra cine mai sparge? Deasupra cine sparge? Tu. Păi de ce? Că și eu am rândul. Tu. Și eu am rândul meu. Iar ai rătat una. Dar nu mai rata.
Haide. Oh, mamă. Hai, sparge. Oh, deja am început să dăm de stat. Mamă. Deci s-a spart, haide. Bagă la minat. Nu mai am. Mai am pe al meu. Bă, Nu ai am. ticket. Nu am, ți-am mai zis de 3 ori. N-am. Ok. Stai un pic, stai. Stai, bă, stai. Urcă sus repede. Urcă sus. Familia mea. Mama a noastră. E lumea bună. Dă-te. Nu mai stai acolo așa, când îți zic să te dai, trebuie să te dai. Vezi că ai grijă că aici s-ar putea să fie mulți monștri. Hai, dă-i. De la manivelă, hai. El s-a dus sus, frate meu. El s-a dus sus, nu. Mamă. Ia și sparge la mână, păi da. Toma și mă enervează monștri ăștia. Hai că se retardat rău de tot. Bă, la unde sunt, bă, moși? Haide, bă, bagă la minat. Da, bă, vin. Stai puțin. Stai, bă, puțin. Stai, mă, puțin. Fix ce-mi trebuia mie. Gata, că vine moști. Bă, eu cu mine jos, că am gol. Cu pickaxe. Cum crezi că se minează? Iei goldul, ce asta e? Bă, da, mai sparge, bă, deasupra capului tău, bă, că tu treci pe lângă ele, bă. Dar n-am spart prea am cu tine la pickaxe-uri. Ia uite-te și cât are videoclipul. Să las că mă uit eu. Avem 8 minute. Mai ținem. Mama, iată că lasă deasupra capului. Hai, bagă la mine. Unde te mai duci, bă? Vere, unde te duci, bă? Unde te duci? A? Unde te duci? Tot. Trage chiul lui ăla. Gata. Vine bă încoace și sparge aici, așa. Stai. Stai că-s retardat. Stai un pic. Să fac scară. Stai un pic.
Nu te repezi. Și cred că aceea a antrenat și cu mine. Stai mă, mă împinge că pot să cad, ești nebun la cap. M-am întors și am făcut. Și acum am pus să explorez pe aici. Încolo, nici încolo n-aș vrea să mă duc. Da, singura să ți pe lângă lavă pe aceea. Au, miau. Nu m-a văzut nimeni, o iau încolo așa. N-am atras atenția. Pe aceea așa. Nu m-a văzut nimeni, că nu trag atenția. Păi da. Hop. Tu, se pierde de mine mâncați și vrea. Mamă. TP. Bă, dar stai și tu lângă mine, vorbește. Mamă, mersi, bă! Vreau să mai... Vorbește și tu, că nu știu unde sunt, că de-aia nici nu mă auzi. Eram după Iron. Vino cu a. Hai să căutăm pe aici, așa. Nu că n-am cu ce să te bat pe tine. Doamne ajută să nu fie vreo de-aia, bă. Să blocheze aici. Hai bă, nu te băga mine. Bine, mă, tată, da. Lasă-mă pe mine să-l iau pe ăsta. Dacă ai și tu loc, ia și tu de ăsta și când ajungem acasă mi-l dai mie, că mie îmi trebuie să fac casă. Ia mai mult de ăsta alb și... Ai auzit? Ia-mi de la alb, bă, de la alb. Măi, adă-mi toate alea, cât o culoare. Ia, bă, și tu, că n-am loc de toate în inventar. Ia, bagă la buzunar. Fără ciordeală, fără ciordeală. Ia mai caută. Caută acolo așa. Nu mai veni că nu-i nimic a jos. Când văd la ta, bă, băiete, bă. Așa, așa. Hai că... Da, du-te bă și tu singur, fă chestiile tale, bă. Bă, dar tu mă auzi, mă, mâncați-și gura ta, mă auzi? Mă auzi, mă? Da, bă, te aud. Dar vorbește și tu. Mai vorbește și tu cu noi. Iată, bă, Elene, iată.
Iată, bă, iată. Acum, repede. Da, bravo, mă, vină după mine. Ești deștept, rău de tot. Bă, nu mai veni după mine, că mă urmărește și mă și după mine după. Bine, hai. Uite, bă, băi, venea după mine, mă, cam pe aici. Uite, ia, mai zici ceva. Bă, nu mai veni după mine. Fără diamantele astea, mă. Mamă, dacă mă prindeau oia că așa. Fără cerdeală. Vreau încolo, nu. Așa. Chiar e bun asta. Iron chiar e foarte bun. Dile, am găsit și diamantele. Aha, încerc să scoze la diamantele acestea frumoase. Albastre așa. Frumoase. Așa. Unde să fie? Acolo nu știu asta. Haide repede. N-am mai găsit mai nimic, am pe aici. Ia să vedem. Hop. Hai mă băieți că merge treaba. Așa, acolo e înfundătura, parcă acolo e înfundătura. În dreapta s-a dus el. De ce ai mai venit, bă, după mine? Bă, de ce ai mai venit după mine? Păi, vrei să mor și să merg acasă. Mi-am pus spam point acasă. Hai că nu mai stau, nu mai ține mult videoclipul, cât are, ia să văd. Are... Păi hai să închidem episodul, bă. Ai auzit? Bă, mă auzi, mă? Hai să închidem episodul. Bă, băiesc, cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost Andrei, a fost Darius, noi v-am lăsat. Pa!